Bine v-am regăsit la un nou episod din Specimen Zero, partea a doua, în care sunt din nou cu Edu. Da, Robi, mă așteptă un pic, că chiar când vorbești e un melc care merge jos. Perfect. Da, hai să ne uităm puțin pe camere. Robi, Da, cam monstru infam, șovinit sus. oricum, Ei, hai așa. să ieșim, Eu să vedem unde și ce avem de făcut. Uite-l, stai. Vezi? Ce ți-a spus? Hai, mă duc să-l... Nu, bă, nu-i da în curs, ai. I-am dat, dă-te. În față. I-am dat. Mai am încă 4 darțuri. Stai că imediat leșină. Da? 3, 2, 1, gata. Hai, poți să mergi liniștit. Problema e că mai am încă câteva chei și nu știu unde să le folosesc. Păi, eu mai am două chei și nu știu unde să le punem. Și Da. avem numai 2 de alea de cod. Da, și keycard-uri am multe oricum. Stai să văd, flash, blue keycard. Ba nu. Am cred că un keycard sau două. Dar oricum. Multe pentru o hartă. De fapt, harta e extrem de mare. Aici trebuie să deschidem. Am uitat că... Bă, copilul ăsta se teleportează. Unde de ești? cod. Unde ești? Acolo în sala mare. Bă, De unde ai intrat, o iei în orice parte și ajungi în sala mare. bă, eu sunt orb? Ce sală mare, bă? Hai că, du-te acolo unde intri. Hai că vin eu la tine, știau. Aici. Edu, înapoi. Uite, aici e sala mare. Asta. Ok. Zi birou. Birou, na. Că înțeleg mai bine. Aici ai deschis. Aici unde e cel mai mare labirint. Pentru ăia care vreau să joacă pe joc, o să vă dai Robi numele pe titlu. Da, Specimen Zero. Simplu. Și o să Da, și ca titlu. Specimen 0 partea 1, Specimen 0 partea 2. Da. Wow! Da. Cameraman nu știu ce are azi. Nu știu, dar oricum trebuie să căutăm peste tot, după tot ce se poate găsi, să căuta, să folosi, mai pe scurt. Așa. Dacă iau un de ăsta pentru mine, să arunc dacă vine. Bine, nu lua. Pentru că dacă l-ai scăpat pe jos, ăsta știe unde suntem și vine direct la noi. Hai mă, că l-arunc acolo. Merg. Și are. Hai, da, Edu. Melcul ăla nu cam îl respectăm, săracul. Săracul Melc. Da, săracul, dar să zice, nu știu de picioare. Și aici nu e nimic. Să se înțeleagă. Nici în astea. Hopa, darț. 2 darțuri. Acum mai am 5 pe lângă ăsta și aici trebuie să fie ceva. Da, poate un monstru. A venit și Melcul de căcat. Da, poate acolo putem închide pe el, ca un fel de saună la Granny. Nu știu, trebuie să vedem. Da, poți să deschide porțile. Porțile. Dar poate, nu știu, găsim un cuietoare, ceva, nu știu. Ed. N-am ajuns niciodată până aici, Edu. Deci, nu știu multe aici. Că Acolo, prima baterie. dată până... Ce e așa? Baterie, dă că-mi iau una. Că nu mai am. Gata, din nou. Trebuie să căutăm extrem de bine, pentru că încă în episodul trecut o mai mers cu vrăjală, cu din alea, dar în episodul ăsta nu prea, pentru că... Nici în ăla, în ultimele 10 minute de la ăla nu mai prea știm. nu mai prea aveam ce face. Că nu știam mai acum, prea- materiile, Da, și faza cu arta, dar chestia e că
nu mai prea îi ce face. Acum nu că nu știm harta deloc, dar nu mai știu ce să facem. Și ăsta să spawnează și să despawnează. Da. Și nu că se despawnează, se întâmplă de foarte multe ori că se teleportează. Da. Și Adică să sunt trăgească teleportat să- și se face invizibil. Da, deodată la cam. Nu e ăsta, e 043. Ăla... Oh, gata, era pentru asta. Eu cod. Ia codul. 2. Eu am numai primul și ultimul. Primul e 2, ultimul e 1. Tu? 1-4. Cod. 1. Primul nu știu, al doilea e 1, după aia e 4. Ok, deci 2, 1, 4, nu știm. Nu, 2, 1, 4, nu știm, 1. Mai ne trebuie 2 cifre și știm codul. Da, și trebuie să căutăm cablu. Trebuie să mergem sus să căutăm cablu peste tot. Sau e jos. Ne uităm prima dată. Aici, că dacă mori, obiectele se respawnează, nu știm unde. Nu că se respawnează, nu se mai respawnează. Deci dacă tu ai ieșit, au plecat. Obiectele au plecat tot cu tine. Deci mai bine știi, oricum codul n-are nimic, dar cheile și astea. Codul e foarte important. Dacă a dispărut o bucată de cod, acolo e joc. Nu are nimic, că îl țin eu în capul, știi? Primul 2, ultimul 1, știi, tot așa. Deci, dacă disperăm codul n-are nimic, că îl ținem în minte, dar obiectele care nu poți să le ținem în minte, sunt mai grave. No, uitați cum e ăsta urâtul. Au venit jos? Nu, la tabla aia de operație când i-o tăiat pișorul. Da, trebuie să ne uităm după fir. Un cablu. Sau E așa scoci. rotund. Da, sau scoci, ceva așa. Da. Cablu sau scoci. Bă, Robi, stai un pic. Nu. Hai să mergem, că nu e aici. Hai, stai un pic să mă pună mai confortabil. Stai un pic. Hai, ce m-a speriat. Hai că e milk. Nu am milk. Momentan. Hai, momentan. Imediat, cred că vine și ăla. Hai să urcăm. Ce nu-i bine la jocul ăsta, la internat, să descarcă și armile iau câteva secunde să fac efect. Ce bine, e fain, e multiplayer, poți să spui orice nume vrei. No. E survival, pentru oia care iubesc survival. E Granny, ceva de genul. Granny, dar în versiune un handicap. Cablu. Hai să merem. Direct de a doua. Nu râdem, chiar nu știm de astea. Melcului. Ce mă sperie. Nu știu ce are melcul ăsta, dar mă sperie așa. Nu știu, așa cum să fie ăla jos de tot. Stai, Robi! Bun. Am pus cablu. Și? O porni curentul. Și știi ce înseamnă asta? Stai rapid aici, la lift. În spate de tot. Robi, ce bine e când luminile... A scăpat? You have escaped. Nu te cred! A scăpat! Tu-ți dai seama? Deci sunt două tipuri de scăpări. Scap pe ușă și scap pe lift. Eu nu mai fac niciun specimen zero, mi-o spar capul.
Wow, Te bă, cred. Deci nu-mi vine să cred că deja am scăpat. Deci eu mă gândeam că mai avem de stat încă cel puțin peste ce am făcut 20 de minute. eu credem că ăsta era numai să ne ducem, știi, la etajul ăla unde era scaunile alea. Da. Știi, să mergem la etajul ăla și să cătăm obiecte și să, știi? Wow! Să mergem să căutăm obiecte și să trebuiască să deschidem ușa. Așa, dacă e să deschizi ușa de sus, e mult mai greu. Efectiv, e mult mai greu. Dar așa dacă e să... Da, dar așa dacă e să deschizi asta, e mult mai ușor. Deci eu nici n-am știu că așa scap. Eu am crezut că, nu știu, te duce într-o altă zonă sau numai să deschide ușa. Vă jur, wow! Deci noi puteam să scăpăm mult mai repede. Da, deci ne scăpăm mai mult repede. Deci, hai Robi, Da. hai nu închide episodul. Hai să facem un pic de... Milogeală. Nu, de Ce? Păi nu știu, zi. Brawl Stars. Desigur, 2 minute de Brawl Stars. Pentru că, Edu, tu cam cât zici că am filmat? 10 minute. 11 minute. Deci, punem o pauză și ne respawnăm pe Brawl Stars. Am revenit pe Brawl Stars, cum v-am zis. Și haideți să vă arăt cum ați văzut în episodul trecut. Băi, deci nici acum nu vine să cred ce schimb mi-a căzut. Godzilla. Da. Și de data asta să las pe Edu și m-am gândit, Edu, la un lucru. Am intrat noi așa, dar ce ai zice să dăm un 1 versus 1? Tu cu ce caracter vrei, eu cu ce caracter vreau. Râd, e mai tare decât mine, decât mine. Cum? Da, deci mai tare decât David. Ok, deci. Deci dacă e decât David, Hai să dăm un match. Și dăm un match, să zicem 2, și după dăm și un 1v1, dacă tot e așa. Deci... Bă, da, sincer, abonați, dacă mă auzit. Nu crede, Dar nici eu nu știu. Cine știe cât e de greu jocul, nu credea, efectiv nu credea că scăpăm. Mai ales dacă le spui la astea cu care ne-am mai jucat. Nu credeau niciodată. Când le spui că am scăpat de pe specimen. Ia, Edu, dă-i. Vezi că și-o dată ăla. Du-te. Așa. Bun, deci. Da. Ce să zic? Dai pe ei? Hai, de acolo. Fugi. Oh, nu. Trebuie să mă cam depărtez. Cam are, că mă moară. Oh, nu. Edu, hai lângă mine, că mă moară. Nu te cred! Exact lângă mine s-a spawnat și mi-a dat un singur atac, ca s-a dat o palm. Pang! Direct mort. Ăsta a fost și meciul. Bă, nu pot să zic că e un caracter foarte puternic, dacă are power mult, e puternic, pentru că are nou caracter. Îl iau pe Buzz. Buzz Lightyear. Nou skin. Ce chinia. Eu știu că tare pe ăsta. Și eu știu că acum am început să o dau mai bine pe Buzz. Încerc să-l maxez și pe Buzz.
Pentru că acum, cum am skin-ul ăsta, ar fi și păcat să nu maxez. Lasă așa. Au. Vezi că e acolo barrel. Dacă poți, dă-ți ceva, ultimata, dă-i în sus la ăștia. La Barley. Hai în sus și dă-i la Barley, că eu nu pot să ajung la el. Hai, bă. Acum am venit Stai acolo și așteaptă până vezi că vine cineva asta mai. Opa. Sparg o echipă. Nu. Am murit. Du-te jos că m-a murit o Piper. Numai atât aveți că e posibil să ți-o da. Trebuie să te apropii foarte rapid. Uite acolo jos e power-ul. Du-te rapid. Așa. Sari. Dai. Pune în față că e de să mor. Bun, sper să n-ai dolorit cu tu. De viață! Eram pregătit să fac una din aia. Bine, da, se pare că am putut. Da. Edu, cum să zic eu, au trecut cele 2 meciuri, deci te invit eu imediat. Friend. Invite. Stai. Pun o hartă făcută de mine. Și boții. Edu, ia-ți caracterul cu care știi că ai cel mai bun skin. Să-mi zici când ești gata. Ce pot să... Ăsta, gata. Ok. Hai să vedem. Dar cu totul cred că Edgar. Da. Legendar. Let the destruction begin. Dar am un ascuns în mânecă de care te nu prea știu. Ceva numit ghețuri. Care pot să fac un lucru care tu nu poți să faci. Să văd prin duș. Și am avut și cu 2 power. Deci, ce zici, mai dai un 1v1? Și acum am iau alt caracter. Hai, până... Hai, dă-i rapid, așa, bun. Dăm un 1v1 rapid și cam acolo for și episod de asta. Da.
Mortis. Și tu știi care e caracterul cu care am jucat cel mai mult. Dar știi un lucru, că n-ai voie să vii pe mine până nu iau caracterul. Astea. Sunt țâtule. Lăsă, nici plăcere. Asta pot să zic că nici nu știu ce te așteaptă. Șoghete. Bravo. Deci, da, cam atât a fost și cu episodul de astăzi și vreau să vă spun că nici nu știam cât de rapid se poate termina Specimen Zero. Da, și eu. O să las numele jocului în descriere, dacă cumva nu ceva, na, oricum. O să las numele jocului în descriere și, cum am zis, ăsta a fost episodul de astăzi, o să ne vedem ca de obicei mâine, deci, pa!